Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Transilvania Policromo, o emisiune dedicată multiculturalității și interculturalității acestui spațiu transilvanian. Astăzi vom face o avantpremieră a evenimentelor care vor marca Ziua Internațională de Comemorare a Holocaustului, după care vorbim despre provocările Institutului francez din Cluj-Napoca, despre proiectele acestea în contextul multicultural transilvanian, iar în partea a doua vă aștept cu revista presei ucrainene. Pentru început însă spuneam că se apropie Ziua Internațională de Comemorare a Holocaustului. 27 ianuarie este data la care, în 1945, a fost relevat lumii cel mai mare lagăr nazist de exterminare de la Auschwitz-Birkenau, astăzi aflat în Polonia. Acesta a fost eliberat de către armata sovietică. Această comemorare a fost decisă printr-o rezoluție a Adunării Generale a Națiunilor Unite la 1 noiembrie 2005. Muzeul Memorial al Holocaustului din Transilvania de Nord, precum și alte instituții, marchează în fiecare an această zi internațională de comemorare a victimelor Holocaustului. L-avem acum în legătură telefonică directă pe domnul Daniel Stejerean, directorul Muzeului Memorial al Holocaustului din Transilvania de Nord. Bun găsit, domnule director! Bună seara dumneavoastră și celor care ne urmăresc! Ca în fiecare an, muzeul pe care dumneavoastră îl conduceți marchează această zi internațională de comemorare a Holocaustului. Vă rog să ne spuneți ce pregătiți, ce evenimente pregătiți pentru acest an, pentru data de 26 ianuarie. Am înțeles că în data de 26 ianuarie veți marca prin diverse evenimente Ziua Internațională de Comemorare a Holocaustului. Da, într-adevăr, din ceea ce vă pot spune până la această dată, este că anul acesta ne-am gândit să organizăm acest eveniment în data de 26 ianuarie, fiind duminica. De fapt, toată lumea marchează data în 27 ianuarie. Noi organizăm astfel de evenimente începând din anul 2009, când împreună cu primăria din Șimleul Silvaniei am pus bazele relației de înfrățire dintre orașul Șimleul Silvaniei, unde se găsește Muzeul Holocaustului din Transilvania de Nord, cu Petah Tikva din Israel. Anul acesta ne-am gândit ca în cadrul programului să oferim 3 momente speciale celor care vor participa. Invitația este deschisă tuturor celor care doresc. Iar cele 3 evenimente, cele 3 programe din cadrul evenimentului sunt legate în special de ceea ce ne-am dorit noi, să sensibilizăm opinia publică mai mult asupra cunoașterii fenomenului de Holocaust prin intermediul artei, a poeziei și muzicii. De aceea, un program mai special este legat de vernisajul expoziției picturilor tinerilor de la clubul Silvan Art din Șimleul Silvaniei, condus de profesorul Costelaș, expoziție care va fi pusă în sinagoga din Șimleul Silvaniei, care găzduiește muzeul. Un al doilea moment special va fi întâlnirea cu Alexander Hausvater, regizor internațional, profesor universitar și autor de cărți de specialitate, care va avea o mini-conferință legată de Holocaust și artă. Iar în a treia parte a programului este un concert de muzică comemorativă a formației din Cluj-Napoca, formația Mazel Tov. Domnule Stejerean, care sunt partenerii în organizarea acestor evenimente, partenerii Muzeului Memorial al Holocaustului din Transilvania de Nord? Aveți astfel de parteneri cu care lucrați exact, an de an? Ca de fiecare dată primim sprijinul din partea primăriei și Consiliului Local Șimleul Silvaniei, dar avem ca partener și Ambasada statului Israel. Așteptăm încă o confirmare din partea ambasadei de participare la acest eveniment. Pot să spun că până la această oră a confirmat doar Ambasada Poloniei și va veni excelența sa ambasadorul Poloniei Marek Știghel și
Noi anul acesta am luat decizia să trimitem invitații tuturor ambasadelor. Este un eveniment deschis la care ne dorim să participe cât mai multă lume, în special tineret, și prin ceea ce facem noi la Șimleul Silvaniei, spuneam, să sensibilizăm opinia publică, tânăra generație, despre importanța studierii unui asemenea fenomen complex. Domnule Stejeran, vă mulțumim foarte mult pentru intervenția dumneavoastră. Ca de obicei, echipa emisiunii noastre din partea TVR Cluj va fi prezentă în Șimleul Silvaniei pentru a participa și a surprinde aceste evenimente pe care dumneavoastră le-ați menționat și vom discuta mai pe larg în edițiile viitoare despre ce s-a întâmplat acolo. Mulțumim încă o dată și succes! Vă așteptăm! Mulțumesc mult! La revedere! Stimați telespectatori, în continuare vă spuneam că vom afla mai multe despre prioritățile Institutului Francez din Cluj, un institut care a devenit direcție regională a Institutului Francez din România și care este una dintre instituțiile cele mai active din mediul educațional și cultural din municipiu. Îi avem alături de noi invitați în studio pe doamna Raluca Mateiu, responsabil cultură și comunicare la Institutul Francez din Cluj-Napoca. Bun găsit! Bună seara! Și pe un director instalat recent în această funcție, de fapt poate nu chiar așa de recent, deja din septembrie, pe domnul Benoît Bavuzet, directorul Institutului Francez din Cluj-Napoca, așa cum spuneam, din septembrie anul trecut. Bienvenue! Bună seara! În primul rând, aș vrea să îl cunoaștem mai bine pe domnul director, să vedem, Raluca o să ne ajute cu traducerea, așa cum am mai făcut-o și cu alte ocazii în cadrul emisiunii noastre și mulțumim anticipat pentru acest lucru. O să-l întreb pe domnul director care a fost contextul care a dus la numirea dânsului în această funcție, tocmai aici la Institutul Francez, aici în orașul nostru, în Cluj-Napoca. Quel est le contexte de votre venue à Cluj? Donc en fait, avant d'être directeur de cette direction régionale à Cluj, j'étais directeur de l'École nationale supérieure d'art de Limoges. Et l'école que je dirigeais avait une convention de coopération avec l'Université d'art et de design de Cluj. Et donc c'est la première fois que je suis venu dans ce cadre, dans cette ville. Înainte de a prelua postul de director al Institutului Francez din Cluj, dânsul a fost director al unei școli de artă din Limoges, care avea un protocol de colaborare cu Universitatea de Artă și Design din Cluj și în acest context a ajuns pentru prima dată în orașul nostru. Et de façon plus intime, en fait, j'ai découvert la Roumanie comme beaucoup de Français en 1989 à l'occasion de la Révolution roumaine. Et pour moi, c'est assez fort de le dire, enfin de le dire aujourd'hui à la télévision parce que c'était en quelque sorte une découverte télévisuelle. La Roumanie est rentrée dans mon foyer comme dans beaucoup de foyers français à cette période. Iar din punct de vedere mai personal, am descoperit pentru prima dată România în 1989 prin intermediul televiziunii, ca mulți alți francezi care erau adunați în jurul televizoarelor în casele lor în decembrie și acesta a fost primul contact cu imagini din țara noastră. Aveți o istorie foarte personală și frumoasă legate de evenimentele derulate în 89, așa cum spuneați, povesteam despre acel steag cu gaură în mijloc care v-a rămas imprimat și al cărui poveste spuneați în diverse interviuri că a vrut să o aflați după. Vous étiez fasciné par le drapeau percé et c'est une histoire que vous avez voulu découvrir. Peut-être que les Roumains auraient dû garder ce drapeau percé, c'était comme une perspective, quelque chose qui allait vers l'avenir. Et c'est vrai que ça a été une vraie découverte. Pour moi et pour d'autres jeunes de mon âge, on découvrait en direct la Roumanie. Et le drapeau percé, c'était effectivement le symbole de ce qu'on voyait à travers les images de la télévision. Foarte multe preocupări ale Institutului Francez din Cluj-Napoca sunt în domeniul cultural, dar nu numai. Să ne spuneți, acum o să vă rog pe dumneavoastră, doamna Raluca Mateiu, să ne spuneți care ar fi aceste preocupări culturale majore care revin an de an în atenția Institutului Francez din Cluj.
Sigur, organizăm aproape 100 de evenimente culturale în fiecare an, unele de mai mare amploare, altele mai mici. Încercăm să avem o prezență constantă în viața culturală, nu doar să facem câte un mare festival, dar avem și niște evenimente, să spun, far. Unele le continuăm de anii trecuți. Aș menționa aici Festivalul de filmului francez în noiembrie, Festivalul filmului francofon în luna martie, Festivalul de foarte scurt metraj Très Court, care are loc în începutul lui mai și a cărui competiție românească va fi deschisă săptămâna aceasta, deci tinerii regizori care doresc să participe sunt așteptați cu filme de maxim 3 minute. Însă ne dezvoltăm anul acesta și spre... Bănuiesc că acest lucru poate fi aflat, detalii mai multe despre acest lucru poate fi aflat și pe site-ul instituției institutfrancais.com, parcă... Da, pe site-ul festivalului www.trecur.ro sau foarte scurt.ro sau pe site-ul Institutului francez, care e destul de lung, dar acum vom trece la o versiune nouă. Cel care funcționează în prezent e institutfrancais-rumanii.com, dar din februarie trecem la institutulfrancez.ro. Mai scurt și mai simplu. Ca să fie mai simplu. Da, institutulfrancez.ro va fi noul site. Și în domeniul artelor vizuale vom avea mai multe evenimente. Unul este venirea la Cluj al unui artist contemporan, Adel Abdesemed. E un artist care a expus recent la Centre Pompidou și la New York și în multe locuri importante din lume. Va veni la Cluj în cadrul unui proiect pe care îl desfășurăm cu Galeria Intact de la Fabrica de Pensule și va face o expoziție la Cluj, dar sperăm și un atelier cu tineri artiști români. În luna mai vom avea o mare expoziție de fotografie la Muzeul de Artă, expoziția lui Josef Kudelka despre invazia Pragăi în 1968 și tot legat, să spun așa, de armată. Sărbătorim 100 de ani de la aniversăm mai degrabă, 100 de ani de la începerea primului război mondial și în acest context vom avea o serie de evenimente, expoziții, întâlniri și dezbateri. Cum spuneam, sunteți un institut foarte activ în domeniul cultural, dar nu numai. Interesul Franței nu este doar unul cultural în ceea ce privește România. Companiile franceze sunt aici într-un număr destul de numeros ca investitori în Transilvania, dar sunt și alte domenii în care Franța are interes în această zonă. Spuneți-ne mai multe dumneavoastră, domnule director, despre aceste aspecte. En plus du culturel, l'Institut Français a des... Tout à fait. Raluca vous a parlé de d'aide aux projets structurants. Du point de vue culturel, mais effectivement, on ambitionne également d'avoir un rôle sur le secteur économique et l'Institut français dispose depuis cette année d'une personne, d'un chargé de mission qui aide particulièrement le Club français des affaires de Cluj. Într-adevăr, încercăm să creăm proiecte structurante în domeniul cultural, însă încercăm să ne implicăm tot mai mult și în partea economică și de anul trecut avem un responsabil în cadrul echipei noastre de partea de relațiile cu companiile franceze și cu clubul de afaceri francofon creat la Cluj. Spuneam că sunt peste 100-135 de firme francofone aici la noi, care își desfășoară activitatea în această zonă. Et 45 millions d'euros de chiffre d'affaires. Și o cifră de afaceri de 45 de milioane de euro. Donc le français, c'est une langue de la culture, c'est une langue du sport et c'est également donc une langue économique importante. Franceza este o limbă a culturii, a sportului, dar este și o limbă economică importantă. De asemenea, există o cooperare excelentă în domeniul educației, despre care aș vrea să ne povestiți mai mult. O colaborare excelentă, bineînțeles, franco-română. Il y a une très bonne collaboration sur le milieu universitaire aussi entre la Tout France à et fait. l'Allemagne. 800 étudiants français et francophones à Cluj, notamment en médecine. Au début, on a peut-être en France une vision un peu simpliste de la situation qui conduisait certains Français à penser que ces étudiants-là étaient en Roumanie parce qu'ils n'avaient pas pu étudier, par exemple, la médecine en France. Peut-être qu'il faut voir les choses différemment. Într-adevăr, există, de exemplu, 800 de studenți francezi și francofoni la Cluj, în special studenți la medicină și inițial în Franța a avut o abordare, o viziune puțin simplistă a acestui lucru, gândindu-se că vin doar să își facă studiile aici când ar putea să o facă oriunde altundeva. C'est peut-être un phénomène tout à fait nouveau. C'est une façon, je pense,
de considérer différemment la façon dont on peut faire des études dans l'espace européen. Dar eu cred că e un fenomen nou și care ne face să reconsiderăm felul în care poți să studiezi la nivel european. Et avec la concentration des étudiants français à Cluj, c'est la plus grosse concentration d'étudiants français et francophones en Europe centrale et orientale. Cred că este cea mai mare concentrare de studenți francezi și francofoni din Europa Centrală și Orientală, în afara Franței, sigur. Et les étudiants français en médecine trouvent ici à Cluj un très bon enseignement et qui leur permet une chose qu'ils n'ont pas en France actuellement, c'est la mise en contact très rapidement auprès du patient. Iar acești studenți beneficiază la Cluj de un învățământ de foarte bună calitate și de un contact mai rapid cu pacientul. Sunt tipologii noi de studenți. Spuneam că putem să-i numim poate chiar mică minoritate, dacă putem să spunem așa, sau niște studenți transnaționali, cum i-ați mai numit dumneavoastră în diverse contexte. Ce înseamnă mai exact? Cum vedeți acești studenți? Care ar fi profilul lor? Je pense qu'ils ont un profil qui est particulier parce que on ne fait pas 6 ans d'études en Roumanie quand on est une personnalité entre guillemets classique. Il faut quand même avoir des dispositions particulières, aimer voyager, aimer aller à la rencontre de l'autre. Crede că acești studenți au o personalitate deosebită, fiindcă nu e la îndemâna oricui să plece 6 ani să facă studii în străinătate. Sunt oameni la care le place să călătorească și să descopere alte orizonturi. Mais ils découvrent eux-mêmes au fur et à mesure qu'ils sont des sortes d'ambassadeurs de la France et qu'ils ont ils sont en train peut-être de vivre une expérience unique dans leur vie. Mais en fait, ils le découvrent progressivement. Se descoperă și pe ei înșiși prin aceste călătorii și descoperă că sunt un fel de ambasadori ai Franței aici și își dau seama de asta pe măsură ce încep să trăiască la Cluj. Numeați Clujul un mic laborator de creație în Europa datorită oferte pe care o are din mai multe puncte de vedere. Și aici mă refer atât la acest context spiritual, material, în general acest context al globalizării. O să revin acum, pornind și de la ce a spus despre acest studenți transnațional sau ca o mică minoritate, dacă putem să-i spunem așa, care ar fi prioritățile dumneavoastră în calitatea de director al Institutului Francez din Cluj pentru a veni în întâmpinarea nevoilor acestor studenți, dar și în general a nevoilor pe care această regiune le are și poate să ofere pentru studenți? Je pense d'abord qu'un point extrêmement important à Cluj par rapport à la question de la globalisation, c'est la position centrale de l'aéroport, qui permet d'entrer et de sortir. Ça, c'est le point 1, c'est le point fondamental. Donc, il faut toujours considérer la question de la globalisation comme une question de flux, d'entrée et de sortie. J'étais dans l'avion ce matin en provenance de Beauvais, il était comme toujours plein. Cred că un punct fundamental al Clujului în contextul globalizării este în poziția centrală a aeroportului. Trebuie să ne gândim la globalizare ca la un flux permanent de intrări și ieșiri. Chiar astăzi a venit din Franța cu un zbor și, ca de obicei, era plin avionul. Comment on s'adapte alors quand on est directeur de l'Institut français à Cluj par rapport à cet enjeu? Eh bien, justement en soutenant des projets qui structurent la ville et la Transylvanie. Par exemple, la Fabrica de Pensoulé, qui est un objet extrêmement intéressant et qui a désormais un rayonnement international et européen. Cum se poziționează Institutul francez în acest context? Ei bine, încearcă să creeze proiecte structurante, să structureze piața culturală din oraș și din Transilvania, de exemplu susținând instituții precum Fabrica de Pensule, care este una foarte interesantă. Și una care a fost surprinsă și în publicații de prestigiu din Franța, datorită activității sale deosebite. Tout à fait, il y a eu la Fabrica de Pensoulé et 2 artistes ont eu une exposition récemment à la Fondation Louis Vuitton et ça a été un grand succès. Recent, artiști clujeni au avut o expoziție la centrul Louis Vuitton din Paris și a fost un mare succes în Franța și o mare vizibilitate pentru artiștii clujeni. Ensuite, il y a la question de la langue, qui est une question cruciale. Comment on positionne le français désormais dans l'espace de la globalisation? Apoi este chestiunea limbii, una foarte importantă. Cum se poziționează franceza în contextul globalizării?
Notre anglais à tous, c'est une sorte de latin du 21e siècle. On parle tous plus ou moins anglais. Et donc, en fait, on ne peut pas se différencier juste en sachant parler l'anglais. Într-adevăr, toți vorbim acum engleza, e un fel de latină a secolului 21, vorbim mai bine sau mai puțin bine, dar deja nu mai este suficient, nu ne putem diferenția doar prin faptul că vorbim engleza. Există statistici oficiale care poziționează România ca cea mai francofonă țară din Europa, în afara țărilor, bineînțeles, în care limba franceză este considerată limbă maternă. Tocmai de aceea poate, nu știu, privesc oamenii politici francezi, privesc România ca un, nu știu, un partener deosebit. Et bien sûr, le français reste la deuxième langue la plus étudiée comme deuxième langue en Roumanie, après l'anglais. Il y a 2000 étudiants roumains en France actuellement, mais ça c'est une longue tradition. Într-adevăr, franceza este cea mai predată limbă în România după engleză și românii sunt studenții cei mai reprezentați în Franța. Deci, dintre studenții străini, cei mai mulți sunt români în Franța. Dar este o tradiție lungă. Au début du XXe siècle, il y avait 4000 étudiants roumains de médecine en France. La începutul secolului 20 erau 4.000 de studenți români studiind medicina în Franța. Donc en fait, on reconstruit toute cette relation intime que l'on a ensemble. Deci în acest moment reconstruim această relație intimă dintre cele două țări. Et par exemple, au bout de maintenant 5 mois ici, j'ai plus besoin qu'on me traduise vos questions pour que je puisse y répondre en français. De exemplu, mă bucur legat de limbă că după 5 luni la Cluj reușesc să înțeleg întrebările dumneavoastră fără să am nevoie de traducere. De altfel, institutul dumneavoastră știu că organizează și cursuri de limbă română pentru studenții francofoni, tocmai pentru a-i ajuta în această integrare de care, pe care ați menționat-o. Cette question elle est vraiment importante pour les étudiants français de médecine. Apprendre le roumain, c'est un instrument pour eux de progrès par rapport à leurs études. Acesta e un aspect foarte important pentru studenți. Învățarea limbii române este un avantaj în desfășurarea studiilor lor. Ca să vadă, îi spuneați, ca să vadă orașul ca și un oraș al formărilor profesionale și unde poate chiar ar putea avea un viitor. Et pour leur, oui, exactement, pour leur futur, pour être aussi des citoyens aujourd'hui, dans Cluj. Pentru viitorul lor și pentru a fi cetățeni astăzi ai Clujului. Fie că rămân mai târziu aici sau nu. Revenim puțin la priorități. Acum știu că fostul director al Institutului francez din Cluj a rămas în România, domnul Christophe Homais a rămas în România și bănuiesc că aveți o colaborare intensă și cu dânsul, cu atât mai mult cât cunoaște realitățile din acest spațiu. Și un lucru interesant pe care l-am remarcat și l-am menționat chiar la începutul emisiunii este că institutul face parte dintr-o direcție regională care cuprinde mai multe orașe din Transilvania. Vă rog să ne detaliați puțin acest aspect și să spuneți care sunt prioritățile și în această parte, deci nu numai în ceea ce privește orașul, municipiul Cluj-Napoca, ci și alte orașe unde activează și are diverse activități institutul. Du point de vue plus général, déjà, l'Institut français de Roumanie s'organise désormais à l'échelle nationale avec une direction nationale qui est dirigée par Monsieur Stanislas Pierret, qui est secondé par Christophe Pomez, mon prédécesseur, et donc avec 3 antennes, à Iași, à Cluj et à Timișoara. Institutul francez este acum o singură instituție națională care are 3 antene regionale la Iași, Cluj și Timișoara și Institutul francez din București, care este condus de fostul nostru director, domnul Pomez. Et du point de vue de notre action à l'échelle de la Transylvanie, il y a, je crois, une action qui est une action absolument importante pour notre activité, c'est les rencontres européennes de Cluj et de Transylvanie. În ceea ce privește acțiunile noastre în teritoriu, în Transilvania, una dintre cele mai importante sunt întâlnirile europene din Cluj și din Transilvania. Donc cette année, cette rencontre aura lieu à l'automne et elles vont traiter de la question de la ruralité et de l'innovation.
Tema acestor întâlniri anul acesta va fi ruralitate și inovație, vor avea loc în septembrie și e un proiect itinerant care se desfășoară prima zi la Cluj și a doua zi, a treia zi în alte orașe din țară. Et d'autre part, on mène une activité donc d'apprentissage de la langue française et d'examen qui permet d'attester de la valeur de chaque candidat. Et cette action, on la mène à Cluj, mais aussi à Bistrița, à Târgu Mureș, à Satu Mare, par exemple. Și încercăm acum să delocalizăm cursurile și examenele de limbă franceză, creând mici centre delocalizate ale examenelor de DALF și de limbă franceză, pentru a o face și mai accesibilă. Ne apropiem de finalul discuției și am discutat puțin despre capacitatea care va impresiona pe dumneavoastră, capacitatea acestui teritoriu de a funcționa, nu știu, într-un cadru unor mize globalizante și ambiția Institutului francez din Cluj-Napoca de a fi conectat cu realitățile Transilvaniei de astăzi. Spre final v-aș ruga să ne spuneți dumneavoastră o concluzie la această discuție a noastră, care sigur cred că ar putea să dureze foarte mult. Din păcate timpul nostru se apropie de sfârșit, așa că o să vă rog să încercăm să încheiem această discuție cu o concluzie a dumneavoastră personală, care să vizeze cumva viitorul și proiectele importante pe care le vedeți dumneavoastră, al proiectele Institutului francez din Cluj-Napoca. L'ambition pour l'Institut de Cluj, c'est vraiment d'être un laboratoire sur cette question de la globalisation. Parce qu'il y a ici des capacités, le Transilvan, il a des capacités particulières pour la globalisation qui sont issues en fait de cette multiculturalité. Et donc nous, en tant que Français, on apprend de ce laboratoire. Et on doit également adapter notre offre à cette réalité. Ambiția Institutului francez din Cluj este să devină un laborator pe tema sau asupra globalizării, pentru că considerăm că în Transilvania există capacități deosebite de a face față globalizării, de a se adapta și de a profita de ea. Și ca și francezi credem că avem multe de învățat din această multiculturalitate în noul context european. O să vă rog să repetați care este site-ul unde telespectatorii noștri pot obține diverse informații despre evenimentele pe care le-ați derulat, urmează să le derulați și cum pot ei să se implice sau să se înscrie la diverse acțiuni. Sigur, site-ul nostru e www.institutfrançais. Să rog și pe colegii mei să-l afișeze. -rumanii.com sau mai scurt, institutulfrancez.ro. Avem două site-uri. Da, din februarie vom avea cel nou, institutulfrancez.ro, și ne găsiți și pe Facebook, Institut Français de Cluj. Așadar, toți telespectatorii care vor să fie conectați cu evenimentele Institutului pot să vă găsească și pe Facebook și pe internet, să dea un search, cu siguranță să vă găsească foarte repede. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați fost alături de noi în cadrul acestei ediții a emisiunii noastre Transilvania Policromă. Suntem convinși că ne vom reîntâlni foarte curând, având în vedere multitudinea de evenimente și acțiuni pe care le pregătește Institutul. Vă dorim mult succes, domnule director, în această funcție și așteptăm să ne întâlnim la evenimentele dumneavoastră. Je peux vous dire servus? Oui. Servus. Servus. Okay. Merci beaucoup. Merci. Mulțumesc foarte mult. Merci. Stimați telespectatori, mi-am luat rămas bun de la primii mei invitați. Pe dumneavoastră vă invit în continuare să urmăriți un material de la un eveniment al unui alt centru, de inclus Centru Cultural Rus, după care revenim cu revista presei ucrainene.